Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face cartofi cu șuncă și brânză gratinați la cuptor. Pentru preparare avem nevoie de 5 cartofi fierți în coajă, 100 de grame de cubulețe din șuncă, 50 de grame de mozzarella rasă, 100 de grame de telemea sfărmată cu furculița, 3 ouă, o lingură cu pezmet, puțin ulei pentru uns tava și piper. Prima dată curățăm cartofii de coajă. Apoi îi dăm prin răzătoarea cu găuri mari. Peste cartofi punem piper proaspăt măcinat. Puteți pune și sare dacă telemeaua nu este îndeajuns de sărată. La mine nu este nevoie. Punem cubulețele de șuncă, brânza, și ouăle. Amestecăm bine. Luăm o tavă, ungem cu puțin ulei, apoi presărăm pe smet. Punem și pe margini. Acum punem compoziția. Nivelăm bine. Deasupra presărăm mozzarella rasă. Băgăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 30 de minute cartofii s-au gratinat frumos, așa că îi vom scoate de la cuptor. Îi lăsăm să se răcorească puțin, apoi îi putem servi. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.